Vreau să amesteci pachetul de cărți. Așa. Amesteci cât dorești, cât vrei. Da. Atât de pe față. De pe față. Și închid toate cărțile cu fața pe față. Așa, nu contează. Așa? Cu tot așa, nu contează. Bun. Caut, uite, asul de inimă neagră e acolo. Da. Ia la asul de inimă neagră Da. și pune-l aici așa, cu colțul încolo. Așa? Așa. Ei. Ce Așa. Am aici o scumieră. De-aia am zis de scumieră. Deci e o scumieră și cați asul în mijloc, da? Da. De scumieră. Te întreb acum. Tu crezi în magie? Nu. Nu crezi? Nu. Bun. Tu îți dai seama cât ai fumat în scumiera asta? Nu. Vă dai seama că te-ai fumat în scumiera asta? Nu. Îți dai tu acum seama. Deci nu n-am nimica, da? Da. Bun. Fii atent. În timp ce tu fumai, Da? fii atent aici. Nu crezi în magie. Nu. Deci nu crezi în magie. Nu. Dar fii atent aici. Uite-te la mâna mea. Da? Da. Da? Fii Da. atent aici. Ia. Deci nu crezi în magie. Fumul ăsta... Cum dracu? Fumul ăsta ce l-ai fumat tu, că tu ești fumător. Da. Da? Da. Bă, du-te, bă. Deci zici că nu crezi. Nu. Poți să spun o grămadă. Câta timp ai fumat tu? Bun, nu prește. Deci crezi sau nu mai crezi? Nu crezi, nu? Ba. Nu. Ce, mai?